Neața! Bun venit la un nou video. De data aceasta suntem într-o locație nouă, o țară nouă. Nu pentru noi, dar pentru video, da. Da, tot în Larnaca suntem. Noi anul trecut am mai fost aici, dar doar în orașul ăsta. Am să mai facem un video așa de amintire, tot de aici, și după vedem restul locațiilor. Mă rog, dacă mai ajungem întregi, pentru că nu vă întrebați ce am pățit la nas, și cu plasturile ăla. Spunem că ieri a fost o zi nașpa, ca să nu folosesc alte cuvinte. A fost o zi mai urâtă pentru unii dintre noi, pentru ceilalți la fel, a fost ca de obicei. Dacă vă întrebați totuși ce am pățit, e bine, m-am luat la trântă cu o bordură. Aici, spunem că ea a câștigat. Da, pe aici bordurile sunt destul de alnecoase, la rotundă așa, și dacă e puțină apă deasupra, te duci foarte repede, așa că trebuie să aveți grijă la lucrul ăsta, să nu pățiți ca Dana. Eu m-am dus. Și nu că s-a julit puțin și ochelarii, adică, na. Da, asta e nașpa, da. Mă rog, ieri dacă mai filmam, auzeați doar mult bip, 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 bip. Dar ca să ajungem în Larnaca, în Cipru, dacă n-ați văzut clipul din spate, am făcut două escale. Una în Lisabona, în Serbia. În Belgrad, Serbia, da? Și apoi am ajuns aici. Se pare că zbor direct nu există din... Mă rog, din Azores era și logic, adică, dar să nu fie zbor direct din Lisabona, ne-am rămas și noi oarecum șocați. Dacă vreți să ajungeți partea cealaltă a Europei. Da, dintr-o parte în alta, fix așa dacă vă uitați pe hartă, în cercul. Da. De fapt, chiar așa, am ajuns din cele mai îndepărtate insule ale Europei de Vest, care sunt Azores, până în cea mai îndepărtată parte a Europei de Est, fiind Cipru. Bine, dacă nu luăm în considerare Rusia, dar aici e discutabil deja. Dar am ajuns aici, la cald, vremea nu prea e cum credeam noi și cum am întâlnit-o anul trecut. Anul trecut a fost mai bine, erau 20 de grade, era soare, acum e puțin ploios și 14 grade. A venit vremea cu noi, ne-am asumat, ajungem la concluzia că înainte să plecăm într-o țară trebuie să dăm anunț la ambasadă, vedeți că venim, că vine și furtuna. Noi acum o să parcurgem orașul la pas, să ne readucem aminte de cum a fost acum un an de zile pe aici, să vă arătăm și vouă cum arată orașul Larnaca. Dacă vă întrebați unde suntem cazați, ei bine, suntem cazați chiar în centru. Plătim doar 38 de euro pe noapte, iar cazarea noastră se numește Edem House. Este o locație superbă, foarte bine amenajată. Este o casă în stil tradițional cu 10 încăperi și au un mic bar acolo de unde îți poți lua cafea, suc sau bere, este gratuit. Dar dacă vrei să susții această inițiativă, poți lăsa cât dorești tu sau cât te lasă sufletul. Un lucru foarte important, pe lângă faptul că se conduce pe partea opusă față de noi, cum conducem noi în România, trebuie să aveți la voi neapărat un adaptor pentru priză, pentru că e ca în Anglia, da? Și aveți nevoie ca să vă încărcați telefonul, laptopul sau ce mai aveți voi la voi, sau camera. Dar știți care e partea bună? Că e ca în Anglia, există și English breakfast. Da, foarte bună. N-avem ce spune aici, mâncarea a fost foarte bună aici. Și anul trecut și aseară când am ajuns, după cele întâmplate, am fost și am mâncat la unul dintre cele mai bune restaurante de aici, Alexander se cheamă. Oricum mergem îndată să luăm și micul dejun, așa că vi-l arătăm. Noi vi-l super recomandăm. Mi se pare cea mai bună locație, prețuri bune, e o afacere de familie, adică am impresia că acolo gătește mătușa de gradul 2 și servește tata, copilul, bunicul, toate rudele. Da, o să vă lăsăm oricum câteva imagini de aseară, câteva poze, că nu am filmat nimic. Au un șemineu super drăguț acolo, unde mai pui că am căutat cazarea să fie cât mai aproape de tot ce avem noi nevoie. Chiar de plaja Finicuvez, care este chiar peste drum de cazarea noastră și chiar de restaurant. Mă rog, acum nu mai e vreme de plajă. Da, dacă voi veniți în sezon, vă puteți caza aici. Se pare că orașul, deși e ora 1, e destul de aglomerat. Arată mult mai bine față de anul trecut. Anul trecut erau multe în reconstrucție, cum sunt de altfel și acum pe faleză. Clădirea aia din față cu lemn, acolo anul trecut era în construcție, am poze cu ea. Da, și avea ceva, un banner, dacă nu greșesc, pus da, pe ceva, un chestie cu albastru. Și am ajuns la cazarea noastră de anul trecut. Aici este un mic chioșculeț de unde mi-am luat eu o cafea cipriotă, o să vedeți că este specială, puțin mai târziu. Și acolo la etajul 2 am stat noi anul trecut, 4 persoane. E destul de liniștită zona, să știți, seara. E foarte bine, e curat. Și ziceam că e puțin mai departe de plajă. E bine, plaja este în capăt acolo, dacă putem numi departe. E undeva la 600 de metri, dar acum stă mult mai aproape și e mult mai bine față de anul trecut. Linkul la cazarea de anul trecut găsiți în clipul de anul trecut, care îl lăsăm în video. În Cipru veți întâlni foarte extrem de multe pisici
de toate culorile, mai sunt acolo, mai sunt aici. Și Sunt de obicei foarte... sunt lăsate noaptea în magazine să fie paze. Adică chiar stau în magazin, magazinul e închis și pisica stă în vitrină, doarme, au pătuțuri amenajate, sunt așa de cooperante. Da, foarte. Încă una stă acolo, în fața magazinului. Mai este o pisică pe aici, Rada, o plecat din aur. Ne îndreptăm către plajă și către un magazin special. O să vi-l arătăm și de data aceasta. Dacă mai există acolo ce am găsit anul trecut. Da, e un magazin mai horror puțin. Cel puțin așa l-am întâlnit noi anul trecut. Dar are și chestii utile. De acolo am venit noi, 600 de metri de plajă și am ajuns la cel mai șmecher magazin, și în sensul bun și în sensul negativ. Se cheamă Kamikaze, e chiar aici și persoana de anul trecut sau întruchiparea care ne-a speriat puțin e chiar acolo, e doamna Anabel. Oricum e un magazin care are foarte, foarte multe figurine, tot ce vrei găsești aici. Da, lucruri utile, cum ar fi niște cărți de tarot, adică Da. o chestie, o poțiune magică pentru vrăjitorii, chestii din astea utile, care are tot omul în casă, frigider. Și mai are și sus vitrina, care e foarte șmecher. Sunt foarte multe magazine cu aur aici, argint, chiar la marginea. La preț bun. La preț bun, da, un inel din argint era undeva la 20 de euro, ceea ce e bun, ținând cont că ești într-o zonă turistică. Și aici vestiții palmieri și cu plaja Finicuves, care mai avem, cred că undeva la 10 metri până acolo. Pe partea dreaptă e faleza, de aici cu foarte multe zone unde puteți mânca, baruri, terase și arată mult mai bine. Iar în partea stângă sunt locațiile de luat masa fast food, adică aici găsiți Burger King, Pizza Hut și alte nebunii de aici în față. Exact. Arată mult mai bine față de anul trecut. Anul trecut aici era șantier tot, dar acum e mult mai bine amenajat. Ce e drept în partea dreaptă de acolo, spre finalul falezei, e acum în reconstrucție. Dar nu e ceva rău. Probabil la anul o să arate și mai bine. Oamenii ăștia muncesc în extra sezon, constant. Și acolo este o stație de autobuz de unde puteți lua autobuzul 425 către aeroport. Tocmai este unul în stație acolo. Era anul trecut restaurantul ăsta cu vrăjitoare, așa, magic. Da. Cum spuneam, noi o să ne îndreptăm în partea cealaltă, după să mergem la Alexander să luăm micul dejun, chiar dacă e ora 1, da? Da, ne-am trezit mai târziu pentru că am avut 26 de ore mai exact nedormite. A început să plouă puțin, nu foarte tare, dar dacă vreți să stați clasic sau cum vă place vouă, să mergeți la un hotel, sunt foarte multe aici pe faleză și de o parte și de alta. Iar dacă vreți să faceți ca noi, aveți pe Airbnb, de unde le luăm și noi adesea. Aici e un mic carusel, iar în față avem Burger King pentru cei ce adoră Mac-ul. Aici e și un Mac cafe, au și ei terasă proprie și tot așa. Aveți și KFC-ul acolo în față. Deci dacă vreți să mâncați fast food și în concediu vostru, e bine, nu o să duceți lipsa aici, pentru că sunt foarte multe. Noi vă recomandăm Burger King, măcar au ceva diferit. Da, dar vă recomandăm și să mâncați tradițional de aici, pentru că mâncarea este de nota 10 plus și ne place foarte mult. Un lucru de care trebuie să țineți cont dacă veniți aici e să mâncați cât de multă mâncare tradițională și pentru asta eu zic că merită să puneți Ciprul pe lista voastră de vacanță, de concedii. Ușor, ușor am ajuns și noi la restaurantul care ne place cel mai mult de aici, unul dintre ele, Alexander, peste drum, și acolo vom servi micul dejun de care tot vorbesc în acest clip pentru că este extraordinar, și de cafeaua cipriotă de aici. Nu, ai groaznic. Mie îmi place foarte mult, are un gust așa de pământ. Asta, e ca și cum ai bea apă cu lut. Da, anul trecut aici, când am servit micul dejun, noi am fost de mai multe ori la restaurantul ăsta. Ne-au oferit la final și o băutură foarte bună din partea casei. Și un lucru pe care trebuie să luați în calcul e că aici pietorii sunt respectați și vă dau prioritate în momentul când ați călcat petrecerea de pietoni. Aveți aici în față meniul și prețurile, după cum se vede, sunt super, super bune. Uitați doar kebab pita, nu vii aici fără să mănânci așa ceva, la 6,50 €. Deci vă zic eu, ăsta e cel mai bun ca preț restaurant și cel mai gustos. Și aseară pe un
hummus, am dat cred că 4 euro. 3 euro și 10. Da, adică foarte bun preț, iar pe o salată cu halloumi 6 euro a fost. Sper că mi-aduc bine aminte. Sper să nu încurc prețul, că eu mai fac lucrul ăsta. Cam așa arată de aici, e super fain. Asta e și meniul de care spuneam noi aseară. Bine, noi am fost la ora 7 și se vedea mult mai frumos, dar și acum. Și toată lumea se învăzea la el, deci toată lumea vrea în jurul șeminiului la masă. E și logic. Da, și noi ne-am pus tot așa, mai era o singură masă disponibilă și ne-am așezat aici. Oricum localul e super frumos, cu o servire extraordinar de bună. Și cum spunea și Dana, probabil întreaga familie lucrează. Și celebra cafea gust de nămol. Care e foarte bună, mie îmi place mult. Nu, Am nu. fost recent la început, dar acum e Nu, știu, nu, tu nu știi ce cafea bună. Cafea cipriot. Bună. La fel ca anul trecut. Fantastic. La final o să aibă un pic de măl, așa e clasic. Oricum, procesul de formare e foarte interesant. Dacă vă uitați la clipul pe YouTube, cum se pune așa, foarte interesant. Da, deci George cu pasiunea lui pentru cafeaua cipriotă, aici prezent. Ascultați-mă pe mine, nu-i bună. Trebuie să o încercați neapărat, pentru că este parte din experiență. Iar mi-am dat un fresh de portocale, care are super gust a fresh de portocale. Nu știu, fructele și legumele în țara asta au gust. Ne-a venit și mâncarea pe care am comandat-o. Cam așa arată un meniu. E destul de mare, să știți. Costă 7,50 euro. E cipriot breakfast. Aici avem câteva felii de pâine prăjită cu unt și cu gem de căpșă. Acolo e porția Danei, același lucru. Dana are și un fresh de portocale și aluat. Eu îmi servesc cafeaua cipriotă cu apă, care merge extraordinar de bine, și Dana servește micul dejun. Nu știu ce e cârnatul ăsta. De bun. Da, anul trecut cârnatul ăsta era doar la English breakfast, dar acum e pus și la Cypriot breakfast. Aveți halloumi cu castraveți și roșii, cartofi și cu ouăle. Arată foarte bine, să avem poftă, oricum se mănâncă foarte bine aici. Am ieșit de la masă, a fost foarte bună, porția enorm de mare, băuturile au fost incluse în preț și am dat un total de 15 euro pe două porții de mâncare, două băuturi și untul respectiv cu gem. Foarte bun preț, se mănâncă foarte bine la Alexandra aici pe Paleză. Servirea a fost ireproșabilă, lui Dana i-a plăcut enorm de mult mâncarea. Mi-a plăcut și mine, așa cum e frig. Da, e destul de frig acum, pe Google apare că e 9 grade, deci s-a răcit. Da, a și plouat. Noi o să vă mai arătăm ce puteți vizita aici în apropiere dacă veniți în Larnaca și o să vă lăsăm clipurile noastre de anul trecut, pentru că au fost extraordinar de bune, în descriere. Afară e foarte frig, dar asta e, mergem în continuare. Dacă vă întrebați ce puteți face în Cipru aici, pe lângă plaja de spatele nostru, care momentan nu este atât de atractivă pe cum e când e soare, ei bine, plaja de spatele meu se cheamă Finicubes, dacă pronunț bine. Ea arată destul de bine, dar mai este o plajă aici foarte specială și se numește Mackenzie, de unde puteți vedea avioanele. Este acolo, sau sunt două spoturi de unde le puteți vedea de la înălțime, ceea ce e un lucru extraordinar. Noi am fost anul trecut acolo și am văzut cred că vreo 3 sau 4 avioane. Noi am nimerit atunci într-un timp mai prost, pentru că era o grevă la momentul respectiv, atât pe transporturile aeriene cât și locale, autobuzele erau oprite și au fost puține avioane, dar de regulă cred că decolează undeva la 5 minute sau 10 minute câte în avion, ceea ce aveți ce vedea acolo și e mult mai amenajat acolo față de aici. Și că tot... Stați că mă simt așa ca un nou fier, așa, că veni vorba de transport. În Cipru nu funcționează Google Maps-ul ca să vă arate ce autobuze, cum circulă ele sau așa. Deci nu veți găsi pe Maps informația asta. Pe Google cam slăbuț oricum și acolo. Dacă vreți să vă orientați cu transportul, folosiți aplicația Pame Up. Pame Up pe App Store sau Google Play. Are un fel de autobuz desenat și e violet iconița. Aceea e aplicația pe care o puteți folosi, mai ales în Larnaca, dar și în împrejurim, ca să vă găsiți autobuzul care să vă ducă. De exemplu, cum o să mergem noi mâine în Nicosia.
Anul trecut, în ianuarie, să știți că vremea era mult mai bună. Era 20-24 de grade. Acum e mai fric decât în Azores. Deci simt că universul și-a bătut un pic joc de noi, de data asta. Am zis că venim aici la căldură. Dar vedeți voi ce căldură. Dar nu vă luați după noi, adică noi simțim că avem ghinion. Voi dacă veniți în luna ianuarie sau februarie, garantat o să aveți vreme mai bună. La noi, Da, asta e bafta. și vremea aici e foarte rea, să spunem. Dar eu mă gândeam că ajungem aici, am port pantaloni scurți, tricourile alea noi și bune, șmechere de la Vans care le-am luat eu, dar văd că o să ajung tot la geacă și plovere. Asta e, am măcar o cămașă care arată mai om normal așa, adică nu... Luna asta cât am filmat peste tot, în Lisabona, în toată insula Azores și aici, deci am impresia că gecile astea și-au scos înzecit banii de ploaie. Noi am zis că le luăm doar pentru Azore, că acolo știam că ne așteaptă așa. Ei bine, am impresia că ne-ați văzut în gecile astea mai mult decât în orice. Că tot suntem la partea de ce poți să faci aici. O secundă. Ei bine, mai poți vedea flamingo. Flamingo în habitatul lor natural. Sunt două locuri de unde poți vedea. Un parc aici mai mare, nu mai rețin exact numele, de unde este... Căutați pe Maps lacul Sărat din Larnaca. Exact. Acolo este un punct de belvedere pentru ei. E organizat, cumva, amenajat. Dar să știți că noi anul trecut ne-am dat un pic de fail cu dâns și că nu stau într-un loc, adică ei se mută așa, evident, adică nu știu, noi ne gândeam că stau ca statuile, așa inteligenți, parcă am gândit că ei se mută, evident, sunt păsări. Da, și în un al doilea loc este chiar lângă aeroport, sunt acolo două lacuri cu apa destul de mică și acolo i-am găsit noi, iar de la locul respectiv pentru a vedea păsările flamingo, cred că aveți undeva la 2 sau 3 km de mers pe jos, că este și un drum care poate fi accesat cu mașina, dar nu circulă niciun autobuz în partea aceea, cel puțin la momentul respectiv nu am găsit noi. Era și ziua cu greva, deci e posibil să fi fost asta în cauza? Da, am avut noroc de atunci, deci țineți cont. Atunci au fost cu greva, acum e cu vremea, dar totul se ține la noi foarte bine. Acolo am mers la o moschee foarte apreciată în lumea arabă. Scrie pe internet, dar nu ne pricepem la subiectul ăsta și nici n-am vrea să dezbatem noi chestii de religie sau altele, că ar fi a treia cea mai importantă moschee din lumea arabă, după cele, evident, Mecca, Medina, s-ar afla aici în Cipru. Cei drept anul trecut, când am fost, am văzut foarte mulți care veneau acolo și mulți oameni au cerut să le facem fotografie pentru că și spuneau că acolo e sufletul lor. Da. Noi credem, moschea era frumoasă în exterior, în interior, dacă vreți să intrați, să aveți ținută adecvată și noi ne-am dus pantaloni scurți și în rochie, așa că n-am intrat. Moscheea poartă numele de Hala Sultan și v-am povestit în clipurile de anul trecut așa o istorisire despre dânsa. Noi acum ne mai plimbăm, înghețăm de frig, nu știu ce, noroc divin, dar ne uităm la Cristi și Ralu și de obicei pe Cristi îl bântuie așa un flex, o bormașină, o chestie de genul ăsta, are un ghinion dânsul. Noi simțim că avem ghinion cu vremea. Când am plecat în Italia acum 2 ani, spuneam că mai nimeni nu filmează vloguri de pe ploaie. E normal că de obicei camerele nu rezistă pe ploaie. De atunci, vă jur că oriunde am plecat, mereu a plouat. Dacă n-au plouat toate zilele în care am stat acolo, cel puțin una a plouat. Deci ăsta e ghinionul nostru, e oficial. Bătem în cui acum. și cam așa se prezintă și plaja de aici, foarte aproape de tot ce îți dorești. Așa e și vremea, tocmai ce a fulgerat, valurile sunt destul de mari, pamăria este destul de închisă la culoare. Vrei să ne spui ceva? Stai la umbra unui... Ăsta n-a fost un avion, a fost un tunet. Cam așa e vremea. Vremea în Cipru este destul de bună, de la minut la minut, de la secundă la secundă, se îmbunătățește. Să explorăm și noi acest oraș, fără a ne uda foarte tare, decât foarte puțin. Ai grijă că e apă aici.
masă de seară, e ora 8:30, a plouat cam toată ziua, am stat în cameră, din păcate, ne-au dat foarte bine. Și am făcut baie, efectiv. Da, adică o să vă punem câteva imagini, era apa pe stradă cam așa de mare, da, asta e. Și ne aflăm la un restaurant foarte bun, unde anul trecut am mâncat extraordinar de bine, unde porțiile sunt enorme, efectiv, o porție poate mânca 2 persoane din ea. Iar restaurantul la care mâncăm în seara asta se cheamă Takish Kebab House. Și acum avem un starter. Aici noi ne-am luat un chicken kebab pentru amândoi, pentru că o să vedeți imens. Sper să auziți ceva, pentru că e multă gălăgie. Și o să începem să mâncăm humusul cu starterul de aici. Deci, noi de aici am comandat doar humusul, restul e oferit de local. Și evident, George la ora 8:30 și-a luat tot cafea cipriotă. Da, e foarte bună, e special, adică trebuie să bei neapărat. Îmi susțin opinia, eu. Frigi un pic, dar e bun. Are gustul ăla. Și nu-i de mâl, e zatul din ea care. A venit și chicken sufaki, e uriaș, adică trebuie să observa cât de mare e porția. O singură persoană e mult. Trebuie să ne ascultați, pentru că așa am făcut și noi în trecut, am luat câte una de fiecare și a fost enorm, de mult pentru seară mai ales. Am plecat acasă ca niște biluțe. Exact. Are orez, cu ceva salată, roșii și cu puiul făcut foarte bine, o să vedeți, și cu cartofi. E extraordinar de gustoasă. Acum să avem noroc că după ce ne-am umplut cu starterul, asta nu știu unde intră. O să fie, dacă nu mă descurc eu cu el, nu e problemă. Dar oricum, mâncarea de aici are un gust extraordinar de bun și dacă veniți în Cipru, e să veniți doar pentru mâncare, pentru că restul vin de la sine. Chiar vorbeam adineauri, oare noi am venit în Cipru numai pentru mâncare? Da? Pentru mâncare și pentru cafea asta e extraordinar de bun.